Hai, salutare și bine v-am găsit la un nou episod. Filmează? Da, filmează. Mă scuzați. Haideți să deschidem niște cutii. Mă scuzați pentru pauza aia. Hai, bă. Eroare conexiune. De ce? Bun. O putem și upgrada pe Iara. Lăsând cei mai buni pentru final. Nu. Deschidem asta. Logic, nimic. Și ladă de aur. Doamne, ferește. Bă, stai. Bă, e chestie nouă, bă, e șmecherie. E cât un element pentru fiecare caracter. Am primit, să zicem, noi două. Ca lumea, mă, totuși, n-ai ce comenta. Evenimente. 200 de puncte. Pe Molly mai avem. Aici deschid o cutie gratuită. Și am făcut ceva. 2 token-uri și 60 de bănuți. Ca lumea. 60 de bani. Banii. Detalii. Actualizări. O să jucăm cu Iara. Pentru că mi-am dat seama ce face. Trebuie să iau și asta. Viteză în apă. O iau pe asta întâi, că vreau neapărat pe aia ca să-mi pun element. Gata. Elemente. Da. Te va face mai puternic, puiule. Mamă. Echipare. Selectăm. Și haide să-i dăm. Bun. Aia albastră îți dă viteză, aia roșie dă damage și aia verde dă heal. Și se încarcă repede și operă. Hopa, aoleu. Bă! Am luat eu ăla.
O să-i se ducă asta. Praf. Luăm și scutul ăsta, îl și dăm dacă tot. Și ne dăm o viteză. Ăla era fin totuși, deci... Na. Cu fin nu te pui. După părerea mea. Stau în zona bună. Cam în zona asta o să se restrângă treaba. Bun. Am viața full. Câte medkit-uri gratuite pe aici. Oh. Hai că... Și că nu te pui cu fin. Doamne. Îs doi? Vrei medkit? Pe ăsta punem capcană. Mă cam enervează ăsta. Deci mai dă și heal. Bă, dar numai cu dești am nimerit. O și ele am mai văzut, că în rest... Uite, o Pepper. Era Pepper și avea arma legendară. Și o să mor, probabil. Luăm asta. Luăm și asta. Luăm asta, o dăm. Și stăm aici. Mai e un fin și brusul ăsta. Stai să-mi dau viteză. Finul delfinul, care e cam rechin, dar asta e. Și care are grenadă de aur. Și își dă heal. Dar și un... Băi, am zis când dau heal. Stă în tufă. Bam! Victorie! Bun așa! Și 4 stele. 5. Bun. Cred că 4, da. Nu mai dăm pe joacă iar. Dăm pe meniu. Vă mulțumesc pentru atenția acordată. Vă salut cu respect. Toate cele bune. Pa, pa!